picior și este continuare posesie pentru Franța, care se apropie și de expirarea celei de-a doua eliminări. Recuperează acum Luca pe contraatac Ramona Maier, de această dată este gol. Al doilea gol al extremei noastre, 14-10. Franța conduce în continuare cu 4 goluri. Trei minute s-au scurs din această repriză secundă, iar România a reușit să înscrie 2 goluri fără să primească niciunul. Replica Franței cu Sophie Herbert, minge respinsă de blocaj, ajunge la Luminița Dinu, care pornește atacul României. Se fac schimbările atac-apărare și se așează pentru un pozițional condus din centru de Cristina Neagu. Așteaptă Cristina Neagu să vină, Steluța Luca și Valeria Beșe sunt intră Valeria Beșe, al doilea pivot, și Cristina Neagu cu o aruncare extrem de puternică de pe picioare în vinclu. Golul cu numărul 11 a României, foarte bună execuția. Nu a ieșit nimeni la ea și a finalizat 3 goluri. Mai are de recuperat România pentru a egala în acest sfert de finală. Franța nu mai are sprijinul acelui vacarm. Sophie Herbert aruncă, apără Luminița Dinu. Excelentă intervenția golkeeperului nostru, care a reușit cu piciorul să respingă acea minge. Un nou atac al României. Beșă, Neagu încearcă pătrunderea, Maier este acolo, întoarce înapoi Beșă, Luca nu găsește soluții și iese la pase, Luca la 9 metri, Neagu se înalță, aruncă, însă în blocajul Franței, pleacă pe contraatac Franța și este aruncare de la 9 metri doar. La această plecare a lui Stéphanie Canot, oprită de Ramona Maier, regulamentar însă s-a încurcat mai mult în minge Stéphanie Canot, capitanul echipei Franței. Atacă Franța cu Borg în centru. Herbeck, Borg, Eglon, plimbă mult mingea jucătoarele Franței. Pasa însă se duce în spate și cel puțin de pe margine de la Tadic. Interceptează însă Maier, excelent această minge, pleacă și reușește să înscrie. Acesta este jocul pe care trebuie să-l practice România pentru a încurca Franța în acest fel de finală. Foarte bine a scos mingea din dribbling Ramona Maier, jucătoarei Franței, și a reușit să puncteze.